Două dintre întrebările cele mai complicate pe care le-am avut în minte și le-am regăsit și în mințile altora sunt: ce este viața? Și cea de-a doua, ce trebuie să faci cu viața? Am întâlnit în Biblie un text în care Iisus Hristos face câteva afirmații. Pentru mine au fost ca niște răspunsuri la aceste două întrebări. Care sunt afirmațiile Mântuitorului Iisus Hristos, la care eu fac referire? Prima dintre ele: Iisus știa că de la Dumnezeu a venit și la Dumnezeu se duce. Asta îmi vorbește mie despre originea vieții. Iisus știa de unde vine. Vreți să credeți că astăzi oamenilor le este greu să spună de unde vin? Din maimuță sau de la Dumnezeu? Marele război între creaționism și evoluționism. Oamenii nu-și cunosc originea. Dacă cineva nu știe de unde vine, cum va ști unde merge? Originea pentru un om îi definește crezul, mentalitatea despre lume și viață. Atunci când un om știe de unde vine, va fi ușor să înțeleagă de ce este aici. Spre exemplu, dacă un om crede din tot sufletul lui că este creat de Dumnezeu, atunci el nu-și va permite să-l neglijeze prea mult pe Dumnezeu. Dacă un om crede că vine din maimuță, atunci pentru el va fi ridicol să creadă în Dumnezeu, să meargă la biserică, să citească Biblia, să se roage și să creadă în viață veșnică. Vedeți cum originea definește ceea ce un om crede, ceea ce un om face și ceea ce un om așteaptă în viață? Apoi, Hristos spune: fiindcă Iisus știa că i-a sosit ceasul. Observați, Iisus Hristos a trăit cu înțelegerea faptului că există un ceas care sosește. Iisus Hristos a știut că i-a sosit ceasul să moară. Asta vorbește despre vulnerabilitatea vieții, nu doar despre originea vieții. Cu câtă înțelepciune s-ar comporta oamenii dacă și-ar aduce aminte de două ori pe secundă că sunt vulnerabili? Mândria este defectul oamenilor care uită că sunt vulnerabili. Uită că într-o zi vor îmbătrâni, uită că într-o zi nu vor mai avea bani, nu vor mai avea resurse, nu vor mai fi șefi. Și pentru că ei uită de vulnerabilitate, se comportă ca și cum nu sunt vulnerabili și nu sunt fragili. Toți muritorii sunt vulnerabili. Un simplu virus te poate pune la pat. Un simplu accident te poate transforma într-un infirm, într-un om fără picioare, sau te trimite pe lumea cealaltă. De ce oamenii uită că sunt vulnerabili? Este interesant că Iisus Hristos nu a uitat. Apoi, citim despre el: fiindcă știa că Tatăl îi dătuse toate lucrurile în mâini. Asta vorbește despre administrarea vieții. Iisus știa care sunt responsabilitățile lui și și-a organizat viața în jurul responsabilităților pe care și le-a asumat. Sunt oameni care încearcă să facă în viață ceea ce nu știu, ceea ce nu pot. Ei încearcă să-și asume responsabilități pe care nu le pot duce la bun sfârșit, în timp ce își neglijează responsabilitățile. Sunt soții care încearcă să fie soți și soți care încearcă să facă pe soția. Sunt copii care încearcă să facă pe părinții și părinți care încearcă să facă pe copiii. Observați, vă rog, că afirmațiile lui Iisus Hristos aduc lumină, un fel de răspunsuri la întrebările: ce este viața și ce faci cu ea. Este ușor să răspundem la întrebările: ce este viața și ce faci cu ea, atunci când știm care este originea vieții noastre, atunci când ne amintim că suntem oameni vulnerabili și trebuie să ne comportăm ca niște oameni vulnerabili, o simplă secundă face diferența între viață și moarte, și atunci când știm că existența noastră nu înseamnă altceva decât administrare. Sunt oameni foarte bogați și ei se simt stăpâni peste banii lor, uitând că de fapt nu sunt decât niște simpli administratori.
Înainte ca banii pe care ei îi au să fie ai lor, au fost ai altcuiva. Și imediat după aceea vor fi din nou ai altcuiva. Tot ce avem noi nu este al nostru. Ne-am născut țipând și cu mâinile goale. Vom muri tăcând, dar tot cu mâinile goale. Ar trebui să înțelegem că pentru o clipă numită viață, o clipă definită de naștere și moarte, pentru timpul acesta pe care noi îl numim existența umană, trebuie să administrăm anumite lucruri. Uneori sărăcia sau bogăția, uneori inteligența sau ignoranța, uneori sănătatea sau boala, uneori singurătatea sau stresul aglomerației. Însă, indiferent ce administrăm, noi suntem doar niște administratori. Dacă am trăi cunoscându-ne originea, acceptând vulnerabilitatea și administrând cu pasiune și responsabilitate, atunci am citit ce este viața și ce trebuie să facem cu ea. Vă doresc succes!